Am băgat și un dovleac mai în fund încolo. După ce se trece jarul, o să scot dovleacul copt. Ia să vedeți. Salutare și bine v-am găsit. Astăzi vreau să vă prezint masa la care am mai lucrat pentru răsaduri. Ia uitați. I-am făcut picioare pe lateral. Sunt distanțate de cuptor, peste care am pus acești bolțari de beton și deasupra am pus scândură. Este scândură nouă, este mai veche, dar este destul de bună, este rezistentă. Peste această masă am să pun, deci am să o îmbrac peste tot cu folie. Deci am să o îmbrac dintr-o parte în cealaltă cu folie, chiar și fațada, față, spate, închis tot cu folie. Și peste folie, deci pe partea de sus, pe aceste scânduri, voi pune niște pământ amestecat cu nisip, după care voi veni cu alveolele peste acest pământ amestecat cu nisip. Va menține temperatura sub cubul alveolelor de răsaduri. Așa că voi îmbrăca toată această masă. Uite, pot să filmez un pic mai din spate ca să se vadă peste tot. Deci până aici și aici voi veni cu folia până jos. Voi trece cu folie dintr-o parte în partea cealaltă până jos. Ca să-mi păstreze cuptorul, să-mi păstreze temperatura sub... Da. Sub această masă, pe partea de sus va fi pus agril în două foi dublu și pe laterale, și aici în față voi închide tot la fel ca să nu fie tot solarul, deși undeva la 14-15 grade în solar, da, ținând cont că afară este doar un grad cu plus sau 0 grade, ceva de genul este. Aici foarte bine se simte temperatura. Este destul de bine. Dacă era mai frig, îmi puneam sigur fesul în cap, că eu tuns așa scurt, vă dați seama. Și pe partea asta va veni folia până jos. Și aici, uite, deja se cunoaște, am băgat la foc. I-am făcut ușa provizoriu sau văd, poate chiar așa o să o las, nu știu dacă îi fac balamale sau ceva. Pentru că stă destul de bine, nu scoate fum. Haideți să vă arăt. Arde foc. Și dacă se vede. Și după cum observați, nu scoate fum deloc. Și mai am de făcut dublura la folie. O să vină pe aici undeva dublura. Pe partea de sus o să prind folia și agrilul. Iar pe aici, cred că undeva pe aici, ca să pot intra și eu pe lângă răsaduri să le ud după lateral. O să pot să ud jumătate pe o parte, jumătate pe partea cealaltă. Ce mă bucur este că toate aceste zile am mai băgat câte puțin la foc. S-a uscat cuptorul, acum trage foarte bine, nu mai face fum. Chiar cu toate că nu este izolat, nu am făcut dublura de folie, am undeva la... Ia să vedem. Cam aici termometru. 14-15 grade. Ținând cont că afară este mult mai frig. Este 0 grade. Sau minus 1. Cam așa e. 0 sau minus 1 grade. Aici la coș mai este încă doar această zonă de la coș mai este puțin umed. După cum se observă, mai iese și abur. Te poate din lateral așa surprinzi. Da, da. Mai iese puțin abur la coș. Dar o să se usuce și asta zilele astea și nu va mai scoate deloc. Deci nu este, ăsta nu este fum. Este un pic de abur. De abur, da. Așa că următoarele zile vom face dublura la folie. Vom închide și această masă. Să-mi păstreze temperatura sub masă.
Nu am folosit material nou, am refolosit scândura mai veche de la un pătul, ce nu am mai folosit noi pe acolo și... Da, a fost foarte bun. E destul de bun. Început da. Și ploaia afară. Da. Te să arătăm și pe partea cealaltă. Cam așa arată sub el. Deci a început ploaia. A început ploaia, da. Aș dori să promovez și un canal, dacă doriți să intrați și la Bogdan Șoferul. O să vă pun un link în descriere. O să vedeți foarte multe peisaje frumoase la el pe canal. Este șofer, călătorește foarte mult și aveți ce vedea de la el. Dacă aveți timp liber, chiar merită să-l urmăriți. Bun. Păi, cam asta am avut de prezentat. Ce am mai făcut noi pe aici? Am tăiat ațele, am făcut această masă. Zilele trecute tot așa am mai băgat la foc câte puțin până s-a uscat cuptorul. Mai am doar coșul care încă nu este uscat complet. Dar zilele astea până terminăm cu totul se va usca, sigur. Bun, vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Cam acesta a fost clipul. Vă doresc sărbători fericite și multă sănătate. La revedere! La revedere, v-am pupat, pa, pa! Pa! Nu uitați să lăsați un like la acest video, iar dacă doriți să mai vedeți astfel de materiale și ceea ce postăm noi, nu uitați să vă abonați la canal, este total gratuit, și activați și clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când noi postăm ceva nou. Vă mulțumesc! La revedere!